Salutare lume, numele este Mario Bună. și bine v-am găsit la al 6-lea episod, cred, din Minecraft. Ia bă, chesturile ăstea, știu eu unde Hai sunt. să ne luăm, Uite, eu sunt un torțele. steak din asta, bă, hai să ne luăm. Bă, steak-ul e al meu. Hai că le împărțim. Uite, 32. mai ele și peste Pac. 3. Stai, 1, 2, gata. Lasă, mai am eu încă, am eu 4, mai îți dau ție una. 32 cu 32. Mai îți dau ție una. Stai, mă, 32 cu 32, păi. 32 și 30. Cu te-ai la Ce tine. n-ai? Bă, astea sunt și... Au, 16. Așa. 32 cu 32, așa. Mai am eu 4 la mine. Poftim? Eu am 37. Mai împărțească eu cu tine. 37, trebuie să... Haide. Stai, mă! Stai să... Hai zi la explorat, mina, că mă plictisesc. Stai să-mi... Tony, Hai, lasă și tu toate chestiile astea importante. De exemplu, arcul. Pentru că nu ai vrea să-l pierzi. Nu. Culorile. Ce culori? Cam așa. Bă, lăsați-mi în comentariu dacă voi credeți că mai începe să audă culori. Haide! Hai că eu am luat și mâncare. Stai, ce? Am luat mâncare. Stai, Mai e pe undeva? aștept. Tot. Hai, urcă-te. Maiu, vii la baie. Băi, tu Uite, am găsit minele, aici. mătii, Care? ce tot am de cad în ele. Uite niște bețe aici lângă copac. Antonio, haide, lasă. Așteaptă să-mi pun și o chestiile, bă. Că. Bun. Eu și o boluri. Eu îmi Să le pun bag pe arcul, foc, pământul, stick-uri și cam atât. un ochi, o lână, un pichet de piatră. Pac, și bagă pentru aici din asta și un din asta. Asta. Căulul. Sabia. Trebuie să Asta. mai bag unul. Asta. Asta. Și mâncare. Eu am 3 bucăți de mâncare. Și am uitat să mănânc. Am răgăit. Te bat. Ți-am răgăit în față, fire. Ce ai pus? Mulțumesc. Ia. Bun, hai să împărțim mâncarea. Un măr, o din asta și 2 din astea. Ia du-te. Uite, eu am 2 din astea. Una de carne și una de... Așa, 2 bucăți de... În fine, hai să mergem la explora să nu irosim episodul. Bun. Vino după mine. Aruncă-te și tu în lac. Yay! Unde ești? Uite, gata. Bagă-ți și tu speed. Hai. Acum vine. Hai, că am mâncare. Pidu, ce scăcați? Ăla-i pământul. Știu și o minas. Da, o urăsc, nu vine să mă... Caul! Caul! Nu uite ce adâncă e. Nu te duce! Vino! Iron. Păi Angel. Mamă, unde sunt eu? Maiu, ia uite-te la mine unde sunt. Nu cred că ți-ai dorit să fii și tu. Te-ai pierdut. Cât iron. Vino, băi, că nu te mai găsesc. Dar nu mai pleca de acolo. Eu am nevoie de piatră. Nu mai pot să mai ies. Nu. Nu poate de undeva. Uite, am Bă, ușor. dar câți păianji nu sunt aici?
A, da, tunelul ăsta zici că a fost făcut. Maiu, Ce? m-am blocat. Am uitat pe unde să ies. Putea măcar să... Yay! Dai, bă. Ai găsit diamante? Nu. De ce mă minți? Am zis și diamond. Ah, credeam că eu aur. Și eu aici am găsit iron. Hapsânii, dracu. Ai. Ana, ia uite, am găsit o mină. Asta de parcă e făcută. Păi asta am zis și eu. Păi nu știam de care. Zici. Am găsit căul. Ăștia nu se pișă niciodată. Întrebare de Nici nu ce? se cacă. Ca să nu se mai spawneze. O să-mi dea filmare, stai cu mine. Stai cu mine că îmi dea filmare. Mi-a dat. Mai vi la bai. Dă un pic pe pauză. Ok, am revenit! De ce este așa de întuneric aici? De ce e așa de întuneric aici? Holy shit! Unde că m-a dus apa? Unde te duci? Unde ești? Eu sunt undeva jos, m-a dus apa undeva. Ai că te voi și eu. Dacă vrei, dacă Tony oprește... Holy shit! Ana! Asta e, cred că e din aia în care găsesc diamante. Un zombie jos. Știu. Ba picioare. Au, am căzut. Am căzut cu Gravel. Jumping, ies deasupra ta. Vino mă știu jos. Poate găsim diamante. Ata. Fac. Ana, ai uite o scară. Ana, mai jos! Mai jos. Am văzut aur. Mai serios, am văzut aur. Holy shit. Ana, ce mină șmecheră. Mă duc pe undeva. Ana, bă, cât aer. Mie mi se strică pickaxe-ul, bă, ești nebun. Și mie mi se strică. Stai. Ana, bă, Mai și am n-am. eu unul de piatră. Aur. L-ai ratat, ia uite-l. Cât e? O bucată. Mai multe. Ana, uite ce am găsit. Ce tot se aude, mașă? 2. 3. Fac. Bă. Oh. 4. Holy shit, cât iron! Au, am căzut. 6. 7. 8. 8 bucăți, uite. De gold? Bă! Nu credeam că maxim e 7 de bucăți de gold. Ești, poate să fie și 100. Am găsit lavă. Lapis... Diamante! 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 Da. Diamante! Mă lași și mie un... Mă lași pe mine să iau unul. Bă, stai! Holy shit! Bă, ai grijă la lavă! Redstone. Stai mai întâi să... Stai să-i schimbăm cursul apei. De așa să facem. Pac. Ca ea să înainteze. Uite. Să mă duc, uite aici, așa. Și cum să fac? Oh, mur! Du-te înapoi, repede! Așa. Am un pic și ajuns la diamant. Așa. Am ajuns la redstone. Cu shift-ul sau cu shift? Fără și am pus pietră. Bun, hai, du-te și mai încearcă tu să iei din iron. Sau ceva redstone. Hai că e o piatră ca să fac un pod. Să merg să iau diamantele. Da, ne împărțim. Da, mă, avem 12. Hai. Mai e unul. Mamă, noroc cu mine asta, mai. Bă, ce era să iau diamantul. Aoleu. Mamă.
Nevoie urgent. Urgent de piatră. Ia stai, uite, o să iau de aici. Stai, nu mi-l folosesc pe ăsta. O piatră, uite, de aici. Cam atât. 11. Ia stai, hai că vreau să văd câte diamante sunt. M-am blocat. Ana, uite ce puțin mai e și... Da. Ce rasă. Bun, hai să luăm diamantele. Cred că sunt vreo 4. Te rog, zi, Doamne, că nu o să mi le diamantele. Oh, și de desubt e redstone. Nimic. Tony, tu mai ai din ăsta de iron? Pickaxe de iron? Nu am doar pe al meu. Păi ia și vino și ia diamantele astea de aici. Hai, vezi, nu ți-l strica, că al meu mi s-a stricat. Și am rămas cu... Mergi încet. Aha. Stai. Hai. Trei bucăți. Serios. Și eu am 4. Vezi să nu fie lavă! Sari, sari. Mamă! Mamă, era lavă! Stai. Mamă, ce m-am speriat! Vezi dacă nu ziceam eu? Ce-mi bate. Ok, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like. Bye, bye!